piesă a următorului calup se intitulează Trio Sonata în fa major, fiind compusă de Johann Christoph Pepusch. Pepusch a fost un compozitor german care a trăit între anii 1667-1752 și care și-a petrecut o mare parte din viață în Anglia. Acesta este unul dintre fondatorii Academiei de Muzică Vocală, care a luat ființă în anul 1726. Vor interpreta ca soliști Iuliana Ghiduc și Mihai Ghiga. Cea de-a doua piesă este Sinfonia din oratorul Sormon, cunoscută sub denumirea de Sosirea Reginei din Saba, compusă de George Friedrich Händel. Opera lui Händel, alături de cea lui Johann Sebastian Bach, reprezintă punctele culminante ale muzicii baroce. Piesa a fost compusă de către compozitor german-englez în anul 1749. Soliști avea pe Iuliana Ghiduc și pe Mihai Ghiga. Concertul pentru două vioși și orchestră, opus 3, numărul 8, compus de Antonio Vivaldi, vine în încheierea celui de-al doilea calup de piese. Compozitorul italian a trăit între anii 1678 și 1741. Este cunoscut pentru compozițiile sale, pentru concerte instrumentale, vioară și o varietate de alte instrumente. Are și compoziții corale și peste 40 de opere. Cea mai cunoscută lucrare a sa fiind, desigur, cele 4 anotimpuri. Vă invităm să ne lăsăm în continuare sufletele purificate de praful vieții cotidiene prin muzică. Vă dorim audiție plăcută!